Salutare lume, bine v-am găsit. Astăzi o să continuăm cu suport și rezistențe. O să vorbim despre ceva ce nimeni nu v-a spus până acum. O să vorbim despre ce formează suportul și rezistența, da? Că toată lumea zice, da, tragem linie aici, tragem linie aici și facem suportul. Dar nu zice exact ceea ce formează suportul acela, da? Să începem cu suportul, da? Înainte de rezistențe. Vedem aici că marketul începe să urce cu forță, da? Și ultima lumânare, care are o umbră mare, da? Vedem, aici s-a oprit prețul. De aici n-a mai trecut în sus. Noi luăm aici, asta înseamnă că aici a găsit forță și aici s-a format o rezistență, da? Vedem, luăm partea de sus a lumânării mie îmi place să iau jumate de lumânare, deoarece prețul, cum am zis în episoadele anterioare, el are o zonă, niciodată o linie unde ajunge să zici gata, ajunge la linia asta, se întoarce înapoi. Nu, el are o zonă unde ajunge și se întoarce înapoi. Bun, deci luăm jumătate de lumânare, inclusiv cu umbra lui, da? Luăm jumătate de lumânare, tragem zona și vedem, asta e un grafic mensual, da? Tragem zona și vedem că prețul a venit, aici a rămas la milimetru, să zic așa, de suport, dar în schimb nu l-a luat aici. Aici, vedeți ce a făcut aici, am vorbit în episodul trecut, aici a făcut hammer, da, deci a făcut hammerul ăsta, aici a mai venit încă o dată, tipic, a aprobat suportul la hammerul ăsta, s-a dus în sus. Dacă vedeți lumânarea asta, cum am zis, nu contează mult culoarea. Dacă vedeți, lumânarea asta e la fel ca asta, numai că e mai mică. Și aproape la fel ca asta și la fel ca asta. Numai că asta e aici, da? Vedeți, toate astea sunt la fel. Vedeți ce umbră mare are în sus? Asta înseamnă multe contracte de vânzare. Unde e acum prețul, da? Să ștergem astea ca să nu ne încurcem. Așa. Le-am șters frumos. Să vedem unde e. Și acum să vedem unde e prețul. Luăm ultima lumânare mamă, jumate, să vreau să bun, ca să nu ne încurce, o să vorbim despre linii mai târziu. Acum învățăm și e foarte important suportul și rezistența, da? Trebuie să le înțelegem la perfect ca să putem să trecem mai departe. Bun, deci am luat 50% din lumânare, din ultima lumânare, da, mamă. Am tras o zonă și vedem că aici a venit, l-a probat, s-a rupt, a închis în el. Aici l-a rupt într-adevăr, până unde s-a dus, până aici. Următorul suport, care nu l-a luat aici. Da? E aici. Consolidează, vedem, a intrat aici, consolidează. Vedeți, este un doji, la fel ca aici, Da, e același. Da?
Dar în contextul lui să vedem următoarea lună, care mai are 17 zile, ce o să facă, să vedem dacă are continuare sau se întoarce înapoi. Volumul, cum văd, e foarte mic, deci e posibil să numai să fie luat lichidez, să continue, sau vedem, aia nu se știe, da? În sus sau în jos. Vorbim acum de suportul și rezistență, nu de unde merge prețul. Bun, deci asta e la urcare, da? Și dacă vedeți și aici, și acum o luăm la coborâre, vedeți că aici prețul a coborât. Asta cu toate că e mică, dar e ultima lumânare mamă. A făcut aici zona de suport. Da? Storgem frumos. Așa, suport, rezistență. Da, să nu uităm. Asta eu am tras-o cu roșu deoarece aici, ia să o șterg, aici are o fereastră, Windows în engleză, îi zice și cab, eu îi spun fereastră, cel mai bine, care și asta e foarte importantă deoarece poate să funcționeze, poate să fie de suport sau o rezistență, depinde în contextul ei, ce face prețul, nu? Pentru că prețul se mișcă în impuls și corecție, da? Vedem aici că are un impuls foarte puternic, corecție mică în comparație cu impulsul. Aici încearcă să rupă, vedeți că aici a făcut umbre mari, da, care aici la fel putem să facem într-o zonă puternică, care multe respingeri. Să copie, punem aici, ui. Și zona asta e importantă. Asta e în mensual, la coborâm la săptămânal, vedem foarte frumos, dublu, așa, dacă ne uităm în ultima, nu? Are dublu, aproape un triplu acoperiș, să zic așa, să afinăm un pic. Aici n-a atins, cum am zis, vedeți, aici a venit, aici nu mai a atins, aici s-a făcut soci în jos, a venit până la aici suportul ăsta, a venit până aici la suport, care s-a format din lumânarea asta, vedeți, da, trebuie uitat mereu în contextul lui, da, deci niciodată nu le luăm, am făcut aici un Hangyman sau un doji, este un doji, da? Dar a făcut un doji sau asta e o super tare Evening Star, e perfect, într-adevăr, are cap, are fereastră, are iară o mică fereastră aici, s-a dus în sus, a venit iară cu mică fereastră în jos, multă forță în jos. Dar asta e săptămânal, sunt foarte mulți bani aici, toate lumânările astea sunt bani, emoțiile oamenilor, da, aici sunt. Și aici, când a dat lumânarea asta, toți au zis, mamă, că se duce la zero. No, s-a dus aici, s-a frânat, lumânări mici înseamnă că se frânează, aici avem suportul, dar nu l-a întins, cum am zis, pentru puțin, că l-a atins aici, da? A venit în sus, iar aici cu lumânări super, el și așa a urcat, dar vedeți cum a urcat direct. Normal, prețul nu urcă chiar așa, da? Deci el urcă mai frumos, mai urcă, face corecție, iar urcă, iar face corecție. Da, ăsta e armonie, da? Aici nu are armonie, aici a urcat direct în cer, aici, să zicem, dacă așa crede lumea, că se duce în cer. A făcut corecție, aici a venit, n-am mai făcut un maxim, primul indiciu, că nu se duce nicăieri. Aici a dat cu lumânările astea cu umbră sus,
a făcut un hangiman, bum, s-a dus jos, iar a făcut aici a făcut un hammer, da, asta e un hammer hangiman, da? Un hammer, aici a probat, nu a putut să rupă minimul hammerului, vedeți, s-a format o mică figurină, să zic așa, un triangul. Ia să vedem unde e. Da, nu e triangul, e mai mult, cum îi spunem, ca o banderă, să zic așa, să tragem. Sau un triunghi expansiv, să zic, știi? Da, nu. Un triunghi expansiv, vedeți, a venit, triunghi a făcut aici, a consolidat, a putut să rupă minimul la hammer, s-a dus în sus, iar aici în suport. Da, de data asta a luat, vedeți că aici nu l-a luat, dar aici s-a dus, a luat stop loss-urile de aici. Ce a făcut aici, iar un hangiman, pam, jos, iar s-a dus, unde s-a dus? Unde nu l-a luat aici, vedeți, în suportul de aici. De aici a explodat în sus, o corecție, a făcut aici cu multe umbre, da, volumul, fără volum, da, aici volumul în jos, vedeți, fără volum, aici lumânarea asta cu volum foarte mic, iată cu forță în sus, aici când a ajuns în sus, a făcut un fel de dublu acoperiș, să zic așa, sau un banderin, iar tot așa, o banderă de asta. Dar ce e important aici, el sunt lumânările, unde mi-a dat aici, după rally, mi-a tot dat aici, mi-a ieșit un hangiman, dar nu a avut efect, deoarece a intrat aici cumpărător, vedeți că a doua lumânare are volumul mai mic ca hangimanul. Aici a intrat forță, dar vedeți fără volum. Asta e manipulare total. Aici iar al doilea indiciu, când marketul se termină. Asta mai mult decât un hammer, eu iau ca o umbrelă, deoarece hammerul trebuie să fie, ăsta e hammer perfect, da? Eu zic umbrelă, deoarece e aproape cât jumătate de corp. Vedeți, asta a intrat foarte multă vânzare. Aici mi-a ieșit iar o altă umbrelă. Și fără continuitate, nu să zic, nu mai poate să nu mai urcă, da? Vedeți, are umbra mare, corpul mare, dar nu mai are continuare. Și aici se văd astea, dacă vedeți aici, lumânarea asta verde a închis departe de maximul ei, asta e vânzare, nu e cumpărare, da? Deci debilitatea se văd în lumânările verzi și forța lumânările roșii, da? Să zic așa, lumânări roșii. Eu le-am diferite culori, dar pentru traderii noi care intră într-un grafic au verde și roșu sau, mă rog, ce culoare puteți doriți dumneavoastră să pot alege culorile. Și toate lumânările astea verzi sunt vânzări, da? Aici, cum vedeți, a venit, face o mică pauză, că aici are un impuls, ăsta e un impuls de aici până aici. Păi, desenez, mi se duce strâmb mouse-ul. Să punem de aici. Impuls,
Asta, toată lumânarea asta în impuls, suntem în o corecție, iar impuls, da? Dacă ne uităm, mereu impulsul au cam aceeași măsură, în mare parte, dar nu. Când e armonie, deci cum e primul impuls, dacă luăm de aici primul impuls și a făcut corecție, vedem, tragem o linie, unim maximul cu primul minim și vedem cât de cât unde duce, da? Ui, aici, am greșit. Stai, 1, 2, 3, 4, 5, da. 1, 2, 3, 4, 5, bun, perfect. Da, deci e bine. Da, aici tragem și vedem cât de cât, vedeți că impulsul ăsta e egal cu impulsul ăsta, da? Și dacă vedem invers, vedem că impulsul ăsta e egal cu ăsta și cu ăsta, da? Vedeți? Ăsta cu ăsta, ăsta cu ăsta, ăsta cu ăsta, ăsta cu ăsta. Și cam așa, asta e armonie în market. Bun, deci e foarte important tot ce vorbim aici, să mergeți pe graficul dumneavoastră, să faceți practică, să căutați, să trageți linii, le ștergeți, le puneți, iar le ștergeți, practica formează ochiul. Nimic nu e mai bun ca nicio teorie, nicio carte, nu e mai bună decât practica, da? Salutare, până data viitoare și să aveți bune trăiduri. Salut!